se merge așa. Stați un pic. Mai mergi pe trotuar. Bă, ce frig e pe aici. Bă, e super frig. O să vă arăt și spun că o să mergem încolo, când ne întoarcem. Știți totul bine. Nu-i safe. Nu-i safe dacă nu avem tot. TV. Deci. Am revenit că era un om și se uitau la mine. Și TV-ul și motoricleta se împreună se calculează. Deci avem două până acum. Un bel. Vedeți. Porți înainte. Bă, apoi zi înainte. Bă. Deci. Bă. Era să pic. Ieri, uitați-ne vor la mine, deci. Nu e nicio problemă. Continuăm. Doamne, la mult lasă. Opa! Vedeți partea de acolo. Ca să egal. Aici vom face noi dreapta. Lari, bune. Deci biserica. Nu-i școala. Deci să nu mergem. Și mai de cele ori la mine primarea, deci. Mie mi cred că le postez pe toate într-un clip. E o mașină. Uitați floarea, uitați floarea, frate. Școala. Hai să vin ca să vă arăt. Ca să nu știți. Școala Vrămeancu. Bla bla bla. Ce vezi, Raul?